CT, da? Da, da. Sas. Da, da, solo. Ce, ne băgăm CT? Sas. Bă, Nelson, mai joanează băieții? Da, mă. Non-stop. La asta o să-i pună nume. Piață de 4. Băieții, vă dați doi. Nu, Indiana Jones. Bună asta. De ce, mă? Cred că vin pe lung. Dar fi bine să filmați și voi să vadă mai multe perspective. Ăsta iar vine pe spate. Nimic pe scurt. Lung, bă. Bă, toți trei. I-am dat toți trei, bă. Păi eu i-am dat, dar am fugit după aia. I-am dat cablu fan. Hai că ți-am dat și eu. Mamă, ăștia așa-au digă la amândoi, mâncați așa. Păi ce are, mă? Sebo, hai tare că le-am dat rău. Hai mă, vino tare. Fii atent în spate. Ia hai o leacă cu mine. Nu, că vin pe scară. Intră băieții. Hai să-i derutăm acum, zic eu. Hai. Bă, ne-au luat la derută. Mai am 11 pe viață. Georgica, ce e aici? E Sebo. Unde? Pe lung. Ah, shit. E o bomba pe scară, vino încoacă. Păi Bă, E pe scară? vino încoacă, e bomba aici. Bă, dar nu prea mai stau bine pe glonț. Păi Hai dacă că ți-e pe digă. viață stai bine. Câte mai? Ține tu acolo și ține-l. Ia! E acolo? Ia, bă, pistolul din față. Hai că nu mai are timp oricum. Bă, ce m-a luat. Te-a luat, mă? Da, bă. Da, dar nu mai avea. E pe side. Așteaptă. Ah, side. Hai, mai are 10. Adio. Bă, să mai întrebați bine caz. Atâta să mă anunțați pe unde vin. Că îi decapitez. Îi decapitezi? Da. Am înțeles. Bă, vorbiți mă urât, că nu e nicio problemă. Nu se Bă, că ne-am întâmplă. pula în Claudia. Să-mi dau pula la... A, nu așa. Păi de Nu-i ce? dă nimeni Uite strike-ul, bă, le-am Sebo. dat, băi, și a început direct. Sunt pe lung 2. Au, Unul e mort. Totul l-ai luat, mă? Ia că i-am distrus, bă. Solo. da, i-am secat pe la ele. Mocuți, bă! Mars. Pus, bă. Sas. Ia ăla, mă. E unul aici aproape, băi. Unde, mă? Bă, Pe scăriță? Ce, mă, baza dracu? noastră. Bă, ești nebun? Când ai intrat? Parcă l-am văzut. Ai văzut prost. Bă, nu mai am glonci. Ce-a scăpat, bă? Bă, nu mai am glonci. Ești eu. Mamă, cred că ia se capă toți. Cât mai Da. aveți la? Unul mai are 80. Mai am 3. 87. Ia lăsați-mă să vină. Bă, nu te mai bate cu el. Eu vreau să le dau alea pe cap. Mi-e frică, bă. Putu-ți arma, mă, am vrut să o iau. E bine. Aaaa, mă, murea de grenada mea. A, murea de moartea lui, bă. Le-am dat, bă, 25-28 la băieței, e bine, e bine. Salut. Salută. Cum să rămâi, mă, fără glonci? Bă, voi sunteți antisociali. Rău mai e, doamne. Fii Ia atent. puțin atenție că să Îi dau filmează. explozia. Uitați-vă la asta. Lung 1. Da. Lung 2. Paolo. Ți l-am dat în gură? La buză. Bă, Dau toți flash trei pe pe lung. lung. Dau flash pe lung. Băi, E cineva pe lung? 2. Sau 3. Adi. am fost pe scară, l-am distrus. Hai, bă, mai unul lung. Mamă. Totul la bă. Avem bomba aici. Păi da. N-am Hai că niciun le-am kill, ești nebun. What? Adică să spune că n-ai ieșit în categorie. Care, bă? Scară. Nu că le-am pe viață. E clar, Sebo. Eu cred că păstrez arma, nu vă supărați, dar... A, n-ai voie. Păi ne lași un minut să stăm aici? Nu scrie așa în regulament. În revistă... Știi treaba, da? Solo, solo, solo. Mi-e frică. Nu prea le-am pe viață. Nici eu. Sebo, fii puțin atent. Bravo. Ai uitat să fii atent.
Tăta e la montaj. Cine o sta să facă montaj pe clipuri de 20 de minute? E greu, am drept. Ăsta e direct. Viu. Tot așa băieții. În Claudia. Aveți că acum auzi În ceva. Mădălina, să-i dăm la muie, că curva. Bă, Ba, stați, da, bă, stați, Pe bă. scară, cred că. Care-i dam așa bine? Ai Pe tare scară forță. Tare forță. Bună aia, mă. Tare forță, putere. Bă, băi, Sebo. la cuș, eu că mai am o pe viață. Sunt băieții aici. Dă mie arma dacă mai au. Că nu mai are rost. Nu te bate cu el. Mi-e frică, e oricum intră, bă. L-am distrus. Totul Sebu l-ai mai are luat, mă? 8. Bă, da, sare ținta. Bă, vine toți trei! Ia-l, bă, mușcă-l! Bă, voi ați trecut toți pe Dă-le, bă, dă! Bă, dacă ești aveam prost? armă, îi distrugeam. Era Ce fece ai, mă? Bă, deci dacă aveam armă, îi distrugeam. Mă jur dacă m-am uitat, Ca nu toți știam că băieții. mai e în viață. Bă, vedeți că am decât 30 de Dar gloanțe. care l-ați văzut? Ieși și Eu. voi tare. Eu l-am luat. Ce pitit era, bă. M-am întors repede. Păi tu l-ai luat, dar eu l-am văzut. Da. E și pe lung și pe scară? Eu Da. pe lung pe 2. Și pe Și sus pe și sus jos. și jos. Da. Mamă, ce cam i-a dat! E unul aici. Au! Na, proastă poziția. Atât. Au spart ăștia gheața. Hai, Georgica. N-are Eu n-am rost. făcut niciun kill, ești nebun. Pe pune mâna și fă un kill. Păi ai să par roșile să faci un kill? Aia? A sub pula ăsta, bă. Hai, bă, nu-i mai spune. Noi furme serialul Tanti Măta. Rasa mătii, bă, mi-aș pula Mădălina. Băi, mamă, nu poți să vezi că... Filmează, bă, băi, n-auzi. Claudia. Bă, Că ne băgăm. Până la Să-ți iau os, de-neamul până la la pulă, os, de cea- până de la cea mai os, largă la cea mai taci, strânsă. Taci în rasa. mâncată ca. E pe scară. Cred că așa bravo. Bă, dă ăștia jos de un Taci în pula mea. Mocuț! Fă ăla de probă. Tu-ți blocare. Nu te băga în el. Nu te băga că ți-o dă. Gata, am înțeles. Am ieșit și eu din categorie cu ajutorul la un S-a prost. retras. Cu ajutorul bunului Dumnezeu. Să trăiți. Vă bag 2 ori. Mai stai așa un minut. 2 ori. Nu mori? Asta e ăsta, blană. Fă-le tălică o leacă de probă. Tot aici e? Bă, și am dat 62-ul. Da. Donați-mi și mie o armă, bă. Bă, băia care vă armă. Da. Am prea mulți Dat bani. eu. Ah, ia. Ți-am dat eu jos. Ți-am dat eu, ia tu de la mine. Da, da, ia. Da, da. Solo. Bă, a intrat pe scară. Are AVP pe unul. E sus acolo. E deci, bă, tu de unde vii, mă? Am fost și să mă plimb. Sunt Păi pe tu ai trecut scară. pe lângă fane, mă? E unul groapă, bă. Ține-o lungul. Eu nu grapă forță. Sunt 2 aici la cubiuță. Și unul pe lungă. Mai ia lin, secat. A intrat la noi în bază unul. Bravo. La noi în bază. Jos? Lasă, lasă. Nu mai am gloanțe. Ăla e. Oh, Bravo, Nel. face băieții 6-1. Cum să-l las, mă? Bă, dar nu bătea așa răoază. Îl iei dacă ești aproape, nu mă risc eu. Nu te riști, a? Bă, bă. Mă vezi, bă, uite. Cărem. Ah, noroc că am făcut proba. Nu vă uitați, bă. Bravo. Eu Bomba v-am aici, zis. bă, bomba aici. Eu stau să scriu mesaje, băga mea. El e în bază. gura lor. El e în bază. Lasă-le, Vali, Solo. că nu se Al. pune. Al.
Hai de mine, n-ai la 1? Hai, bă, Adi, tu e speranța. Ce au de tine? Bă, cât de Bună jegos e. mișcarea. Dar ce-a făcut? Da, el de ce mă înjură? Eu așa ți-am dat? User disconnected from your channel. Sebo! Cine e și eu? Oh, Sebo. Nu, e... User entered your channel. Ah. Pănoiu. Ține bunul scara. Pănoiu. Hai, Ține. continue. Ții cu mine? multe. Vino tu Ah, ca mea. Toții. Că ție îți trebuie ajutor și te ajută și măta, na. shit. Bă, ține scara, mă, că sunt eu pe Curva loc. de Hai, Mădălina hai, e ține 10 în gură. Ți-am zis? Toți trei sus. Era să mă ia. Lasă că nu te ia. Oh. L-a distrus pe Alin cu Uite la grenada. grenada. Păi fix în tine a dat. Sebo, hai un pic putere foarte rădător. Aolea. Ține tu lungul. Hai că-l ținem. Ține-o scurt, hai, lasă-mă. Cred că e tot, ai vrut să-mi fie după cutie. Chiar acolo era să-mi bag ceva. Ți-am zis. Păi l-ai învățat oricum. Dacă nu-ți convine, ok, let's go. Bă, Hai că le avem pe ăsta. bă, rău. Dau niște mape de alea AVP. Vezi că eu am cu AVP-ul, bă. I-a dat 26. Hai, vino, vino, vino. Sunt vino. amândoi pe lume. Vino. I-am scos ochii. Fiți admin al drink, el nu vede până smoke. Adică vede. Păi nu văd. Da. N-am ce să-i fac la orice rezoluție. Ține unul scurt, bă. Păi ții mă, dar sunt jos aici eu. Da, mă, Așa. cât. Gata, Da, am mă, mâncat cât îl acum. țin. Hăt. Hai că mai luăm una așa e. Ha. Ăsta e scor, mă, la băieții. Hai, vino, bă. Aaaa, mi-a dat. Bravo, bă, Georgica, bravo. Tu vezi prin smoke, bă? Nu, Cine, dar era în fața smoke-ului, gen. Mânca mea cu oile. Hai, nu te mă fica. Bă, cum să-i dau, bă, să las cu 3? Hai că le mai am pe viață. Eu am ce să-i fac, bă, eu orice rezoluție aș da, eu văd până smoke. Eu cred că mă prepar să-mi iau și eu cod. Bine, Sebo, bine, Sebo. Eu aș vrea să nu se vadă. Era mai mișto așa. Da. Bă, cum se instalează, mă, oalul? Ai început. Păi și cu alte badna. Dă-i Hai restart. să trăiți. A făcut băiețelul fragul. Ia hai mă, la CT un pic, puțin atenție.